Salutare fraților! Pe scurt, am să postez și celelalte videoclipuri, dar ca să simplific și poate n-au nervi toți să mă asculte, că știu că vorbesc mult și prost. Ideea asta în felul următor, unul la mână, nu sunt toți stupii mei, da? Dar să încurte la mine și așa mai departe, bla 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 bla. Ce am făcut astăzi? Am scos, acum 3 săptămâni am dat câte o ramă la lins după diafragmă. Le-am mai pus câte o turtă. Chiar 2 săptămâni le-am pus turte proteice. Nu le-am dat energetice anul ăsta. Acum 3 săptămâni m-am mai uitat în ele, am mai schimbat rame mărginașe unde au fost mai goluțe, le-am dat rame pline din magazii unde le stochez. Și le-am dat rame pline cu miere, plus una după diafragme. Acum 2 săptămâni le-am dat câte o turtă proteică, da? Astăzi am venit și le-am dat turtă proteică cu un polioel, sau cum le zicem. Plus, care aveți nervi și stres, n-aveți stres, în filmări se vede câte un uluc de sirop și câte o turtă în cap. Sper că vremea să se îmbuneze, încă nu au înflorit pomii bași bine, salci au început, corcodușul undeva în spate începe și ăla. Nevenind în fiecare zi la ele, am preferat să fac chestia asta, să iau rama de după diafragmă, unde sunt 4 rame de albină, 4-5 rame, cam pe aici iernez. Am ieșit din iarnă până acum, că încă nu pot să consider că am ieșit de tot. Aștept să ecluzioneze tot puietul ăsta de acum și pot să zic că am ieșit din iarnă. În fine, le-am băgat rama linsă, le-am băgat-o în cuib, le-am pus din 4 rame. Am 3 rame cu puiet, unii au chiar și pe 4 rame puiet. Nu tablă, ca în mai, dar suficient. Și le-am băgat acele rame în cuib, le-am dat câte 1,5 litru spre 2 de sirop, plus o turtă întreagă în cap. Acum o să vin probabil peste o săptămână. Îmi doresc să ajung din nou peste o săptămână la ei să văd ce și cum. Oricum îmi doresc să pun colectoare de polen, să strâng polen pentru mine. Atunci probabil că mai mult ca sigur voi da doar sirop, fără turtele proteice și doar sirop. Sper să ies bine și să-mi formez populația care trebuie să ajung undeva după gardă încolo, am 800 de metri, am salcâmul. Să fac și eu ceva miere anul ăsta și puțin polen pentru mine. Dacă fac, iată acolo 25 de kg de polen, eu sunt mulțumit. Atât și-mi trebuie. 25-30 de kg mi-e suficient la ce vreau eu să fac. Așa că, dacă aveți nervi, stres și răbdare sau sunteți nervoși și vreți să vă descretin fruntele să auziți, bă, ce mai zice prostul ăsta, nebunul ăsta, vorbește mult și prost. Da, nu soltean, sunt bănățean, dar na, vorbesc mult. Uitați-vă și la celelalte filmulețe. Bă, ce să vă zic, să avem un an bun, soare, cald, apă, ploi, întreculesuri, fructe, legume și pace. În primul rând, pace. Hai, vă salut și ne auzim. Da, am să vă stresez anul ăsta cu filmulețe, am să încep să vă stresez cu filmulețe, că am înțeles că, da, am lipsit un pic și am fost întrebat de ce. Dar anul ăsta am să postez prostile care le fac eu. Prostii care în filmulețe o să vedeți ce înseamnă pentru mine prostiile postate pe canalele astea de socializare. Vă salut, mă înclin în fața voastră și să dea Domnul și Măicuța Domnului să mă treceți și pe mine la rangul de stupar, din rangul de prieten cu stuparii. Hai, v-am pupat și numai bine!